Astăzi sunt cu Matei și cu Alex pe un țichi de ce de la Panorama. Eu acum cobor, că acum înainte i-am ajutat pe ei să urce motoare și a zis că să-i mai dau eu odată ca lumea. Eu. Și că-s nebun. E ok. Puteam să-l fac și pe drept, dar nu, am zis să fac și țichi un pic. În stânga e beul. Nu știu dacă mă bat pe el, o să filmez dacă e. Ține ambrajul sus! Ține ambrajul sus! Am crezut că ăsta mai dă mai tare, care 2,5. Eu am încercat să fac top pe aici, dar... Am încercat să urc top pe aici, dar am pierdut din elan, că... Cauciucul... Ce? Da, las că e bun. Coboară mai în spate, unde e mai drept. Așa. Mamă, dar cum ții maneta aia de ambreaj să mă bată. Trage maneta de ambreaj și coboară mai în spate. Trage maneta. Mai. Aco. Aco. Da, îi dai cu întâia pe unde sunt urmele tale în stânga și pe aia de acolo îi dai a doua. Uite. Vii cu întâia pe aici. Nu, cred că o să poată, dar mă rog. Hai să...
Lasă că ți-l urc eu, bă! Dar nu mai, încerc să te obișnui, nu mai tragi ambreiajul când o ia la vale. Să-mi dai ăla să ți-l îndrept maneta. Uite. Cauciucul sprinde. Prin sus. Cauciucul sprinde. Gen aici nici nu mi-au trebuit ambreiaj. Na, chiar mă sună. Nu mai știu pe unde e panta. A, uite pe aici. În dreapta? Da. Uite aici. Stai să își tragă suflu. Asta e pe el primul, dar de ce te-ai oprit, bă? Ha? De ce te-ai oprit? Unde? Hai. Să-l ajut pe Alex. A, aici. Mi-au fugit spatele, că eu am vrut să o fac tot pe aici, pe drept. Paco? Ce? Nu mă, pe aici, uite așa, nu se vede de copac. Hai. Nu pot să mă acolo. Hai, cu a doua full pe rezervor. Nu pot să dau a doua. Cât să nu poți da a doua? Nu pot să dau a doua. Bă, vii cu a întâia așa și când ești acolo îi dai tare a doua, rapid. Doua, Nu-i. stânga, dar nu știu. Acolo e pe țichi dacă vrei să faci țichi. Dar vezi că nu e trasă, tu o faci true. Trebuie să-ți faci. True, auzi, tu. Hai. Ui, a întâia? Îți cu a întâia. Eu mă, bă, dar nu prinde cauciucul ăsta deloc să-mi bag în el. Să-mi bag el cauciuc. Dă-te-mi. Și ăsta unde-i dă? Doamne, bă, zici că ești nebun, bă. Zici că ești nebun. Păi lasă-mă să-i dau eu. Coboară pe aici. În stânga. Și te ridici în picioare și pe spate. Că na, unde vrei să... Nu am chef pe țichii. Las că cobor eu pe un. Nu mai dai pe aici. Uită-te, bă, dar nimic nu prinde, frate. Uite-l, mă. Na, și tot pe țichi am ajuns, bă, dar eu zic că-s nebun. Nu că-i dau de aici. Doamne, bă!
Trebuie să-mi iau cauciuc neapărat. Revin că cobor la băieți. Hai că cobor la băieți. No, ce faceți? Ce? Păi tu ești nebun, bă. Păi da, dă-i cu elan, frate. Nu poți să pleci din pantă direct, că patinează. E nisip de ăla de... Alex, pe unde a luat-o? Bine, bă. Ai, ce s-a să prinde cauciucul, nu m-a luat cuplul urcat. Ai. Fai cum mă patinează, bă. Uite-te un pic că zici că am făcut trasă pe aici. Schimb cauciuc. Nu-i cauciuc, cum mă zic. Da, pe unde a urcat Alex? Unde a urcat ăsta? Bă, Alex, tu pe unde ai urcat? No! Ha! A, dar nu-i dă eu pe aici, că-i pasă. Dacă m-ar ajuta și cauciucul. Futu-ți de cauciuc să și să-mi bag ta. Uite-te, bă. Uite-te, bă, cum se duce la vale, bă. Iotete, bă, zici că se...
de capul meu că nu stă deloc. Ai, trăzim, dar eu am, cred că un bar în ăla, am și uitat. Eu scot că mă întorc mult pe drum și să forjează. Că de tot ce să se mai tocească la el. Tu să azi. Da. N-a bă, că am ieșit pe bebă, am mai lăsat impresiunea că aveam mult, nu știu, cred că aveam un bar. Acum dai tare! Bine, bă! M-am ținut de el.
Bine, bă, copile. Bine, bă. Bine, bă. Electropunere la pedală. Poți să o iei pe aici, că e mai ușor. Pe aici în stânga sau îi dai tot în față. Simți și tu cum mere. Dai cauciuc, eu zic că îți prinde, dar trebuie să te ții de el. Știi? Bun. Când te ridică prea mult, lași gazul sau tragi ambreiajul. Trebuia să veni cu mai cu avânt. Dacă vrei, e și pe acolo. Eu mă futuți. Eu cer pe aici, că na. Ești bine, Matei?
Stai că te ajut. Dă-l în... Dar ce ai făcut? După aici de ce n-ai continuat? Ce prost e. Ce? Stai că m-a luat tot aerul. Ți-ai dat în ghidon? Nu știu. Bă, dar ce faci? Vai... Da, eu mai încerc. Păi să-l ridic numai. Nu? Să le ridic, dai. Pe aici, că pe aici... Nu merg, am zis că mai încerc, dar trebuia să încerc, e prost. Au. Las, mă. Da, eu securic, îmi revin și eu că... Ce ai zis că asta, nu? Pot? Sempre... Lasă, lasă că e bine. Stai să stăm oțel. Oprește camera să mai ai baterie pe mai. Gata. Gata bateria. Ui, gata, bateria eu, mă. Da. Hai. N-am unul la asta, bă, nu știu când mă țin, sper să mă țin de până terminăm asta de bine. Stai mai pe spate. Mai pe spate stai un pic. Stai! Ia vezi dacă poți. Stai că trebuie să-l cobor. Trebuie să-l cobor. Nu trebuie să te dai. Îi poți da tu? Păi nu, tu să-i dai gen acum. Dă-i tu acum. Păi și pe unde? Pe aici. Unde ai luat-o tu pe revedere? Da. Că-i dai din elan. Te ții așa. Nu stai nici că așa, mai un pic mai față. Atât, acolo. Aici nu mă mișc. Și te ții de el. Ține-l, ține-l. Nu trebuie să-l ții și dacă pică. Hai că te ajut, hai, 3, opa, scuze. 3, 2, 1, up, 3, 2, 1, opa. Hai. Stai. Ține frâna. O cutat. O, că se duce până la dracu. Bă, ce bine ai urcat, bate-te, încă trebuia să te ții de el acolo. Am luat-o rău. Acolo un pic, dacă puteai să faci sticky, să-l ridici în Aici, hai. dreapta. Las-o partea dreaptă. Lasă-l.
Am luat. Ai ce m-a mars. Futus. Cum îl întorc? N-am cum, stai că-l cobor. Râși tu? Bun. Cum prinde cauciucul? Bine rău. Sapă de trăznește. Dar cu tot, drept, la drept. Da, acolo... Cum? Da, drept. O vezi tu, e important să ajungi sus. Oh! Hai să trec. A, da, tu ai termocuplerul la buton? Da. Am uitat. E gata? Avem apă la noi să băgăm. Sau nu a ieșit apă, nu? Ba, au ieșit. Pe unde a ieșit? Că asupra plin, dar n-are treabă. Chiar ar fi greu. Pe unde îi dau? Poți-o pe aici? Da? Poți-o pe aici? Hai, vrei tu. Da. Vrei tu? Adică mai poți să cobori? Da. Lasă-l. L-ai luat? Da. Da. Avem sau ce faci? O, ți-l urc. Băi, Silviu nu are treabă la copier. N-are, mă. Poți să-l aștept, mă, copil. Ha? Ține. Hai că de aici poți. Dar nu-i dau până de tot. Nu bine. Lasă-mi răceată. Hai, ce fain, mă. Să mă picior. Ce
mele, bă. Să-i dă 50 îl ridic mai ușor, mă. Am eu nu știu ce e așa greu, bă, să-mi bat piciorul. Ce ori pus ăștia pe el. Nu pot să-mi dau seama. Dar cum e cauciucul ăla lui Matei, bă, cum prinde, bă. Și totuși imita asta. Prinde. Te poți da? Bă, n-are treaba dacă s-o chestii, acum mai dai aia. Hai, bă, n-are treabă, ești dilău. La câți le fierbe pe trasee și de-alea? Nice. Roma. Bă, zici că-s nebun. Bun, urmează. S-a făcut canceroasă panta, bă. Uai, ce a săpat pe ea. Păi da ce, că doar mai e benzină în el. Eu, mă. Stai, dă-te. Dă-te, bă! Să-mi va pula. Hai că m-am venit aici la niște penți. Ce prost îs. Opa.
Dai, Mihai! Aici ce spără și dau. Mamă, prostesc eu la mine. Mamă, prostez, bă. Coboară cu spatele până jos. Mă, în gură viață. Opa! Eu... Ce prost sunt! Hop! Opa, așa. Bac. Bă, ce prost sunt, bă, că mă prostesc pe ele. Mă filmezi, Mihai? Doamne, cât de prost câteodată. Nu prinde spatele. 3, 2, 1.